Bună ziua, dragii mei telespectatori! Bun veniți din nou pe canalul nostru, unde vă aducem cele mai inspirate și uimitoare povești despre oameni care și-au transformat visurile în realitate. Numele meu este Răzvan și astăzi vă voi povesti o istorie extraordinară despre un român care a îndrăznit să viseze măreț și a reușit să își transforme visul în cea mai spectaculoasă realizare arhitecturală din Muntenia. Ați fost vreodată în situația să fiți judecați sau luați în râs pentru visurile voastre mari? V-a spus cineva vreodată că planurile voastre sunt prea ambițioase sau imposibil de realizat? Povestea de astăzi este despre un bărbat din Argeș care a trăit exact această experiență, dar care a avut curajul să persiste și să demonstrate că viziunea sa nu era deloc o nebunie. Protagonistul nostru este Ion Cristea, un antreprenor în vârstă de 48 de ani din Câmpul Lung, care în 2019 a început să construiască ceea ce vecinii săi au numit foaia cea mai costisitoare din sat. În ceea ce părea să fie o investiție absurdă și o risipă de resurse s-a dovedit, după 5 ani, să fie cea mai profitabilă și mai ingenioasă investiție din întreaga regiune. Înainte să începem această poveste inspirațională, vă rog frumos să apăsați butonul de subscribe și să activați clopoțelul pentru notificări. Dacă această istorie de succes vă va motiva așa cum m-a motivat și pe mine, nu uitați să lăsați un like și să distribuiți videoclipul prietenilor voștri care au nevoie de inspirație. În comentarii vă rog să-mi spuneți din ce țară și din ce oraș ne urmăriți. Mi-ar plăcea foarte mult să știu cât de departe ajung aceste povești de succes și să simt această conexiune specială pe care o avem împreună. Pregătiți-vă pentru o aventură care vă va demonstra că viziunea, perseverența și curajul de a fi diferit pot transforma orice vis în realitate extraordinară. Paragraful 1. Visul nebunesc și reacțiile vecinilor, neșuire 1 zerere cuvinte. În primăvara anului 2019, Ion Cristea, un fost inginer constructor care își construise o afacere de succes în domeniul materialelor de construcții, stătea pe terasa casei sale din Câmpul Lung și contempla peisajul superb din jurul orașului său natal. Avea în proprietate un teren de aproape 3 hectari pe o pantă lină, care se întindea către munții Carpați, cu o vedere spectaculoasă asupra văii și a pădurilor înconjurătoare. Stând acolo în acea seară de mai, povestește Ion, mi-am dat seama că am tot ce-mi trebuie pentru o viață confortabilă, dar îmi lipsea ceva care să dea sens real existenței mele. Voiam să creez ceva extraordinar, ceva care să rămână după mine și care să aducă bucurie și utilitate oamenilor pentru generații întregi. Ideea care i-a venit în minte a fost ambițioasă până la a părea fantezistă. Să construiască o fundație masivă din piatră naturală, care să servească drept bază pentru cel mai spectacular complex turistic și cultural din zona Argeșului. Nu o simplă pensiune sau restaurant, ci un întreg univers de experiențe care să îmbine tradițiile românești cu inovațiile moderne în cea mai armonioasă modalitate posibilă. Prima sa oprire a fost la arhitectul din Pitești care îl ajutase să își renoveze casa. Dr. Mihai Popescu, un profesional cu peste 20 de ani de experiență, a ascultat planurile lui Ion cu o expresie din ce în ce mai sceptică pe față. Ion, înțeleg entuziasmul tău, i-a spus arhitectul, dar ceea ce-mi descrii tu ar costa câteva milioane de euro și ar dura cel puțin 5 ani să construiești. Plus că nu sunt sigur că în zona Câmpul Lung există suficientă cerere pentru un asemenea proiect complex. Poate ar trebui să începi cu ceva mai modest? Dar Ion nu se lăsa descurajat așa ușor. Avea deja în minte imaginea clară a ce voia să construiască. O fundație monumentală de piatră care să se întindă pe aproape 1 hectar, construită în stil tradițional românesc, dar cu tehnologii moderne integrate. Pe această fundație urma să ridice un complex care să includă un hotel butic, un restaurant cu bucătărie tradițională, un centru spa, ateliere pentru meșteșuguri românești și un amfiteatru în aer liber pentru evenimente culturale. Știam că suna nebunesc pentru majoritatea oamenilor, recunoaște Ion, dar eu îl vedeam deja terminat în mintea mea. Vedeam turiști din toată Europa venind să trăiască experiența autentică românească. Văzui copii învățând meșteșuguri tradiționale, văzui familii petrecând weekenduri memorabile
într-un mediu care combina perfect natura cu cultura națională. Când Ion a început să discute planurile cu vecinii și cu prietenii din Câmpul Lung, reacțiile au fost, în cea mai mare parte, de incredulitate amuzată. La cafeneaua din centrul orașului, unde se adunau dimineața mereu aceiași grup de pensionari pentru a comenta știrile zilei, planurile lui Ion au devenit subiectul principal de conversație. Băi, Ion al nostru ai nebunit de tot, râdea Gheorghe Popescu, un vecin în vârstă de 65 de ani. Vrea să construiască un castel pe dealul acela, ci că va veni lumea din străinătate să vadă cum facem noi mămăliga. Și-a pierdut mințile de tot omul. Chiar și în familie, Ion s-a confruntat cu rezistență. Soția sa, Maria, o profesoară de liceu prudentă din fire, își exprima îngrijorarea că soțul său investea prea mult din economiile familiei într-un proiect care părea total nerealitic. Ion, dragă, înțeleg că vrei să faci ceva frumos, îi spunea Maria, dar să cheltuiești tot ce am muncit o viață pentru o idee despre care nimeni nu este convins că va funcționa. Mi se pare riscant. Poate ar trebui să te gândești mai bine. Dar cel mai dificil moment a fost când Ion a mers la primărie pentru a obține autorizațiile necesare pentru construcție. Primarul din acea vreme, dilector Vasile Ionescu, l-a primit cu amabilitate, dar când a auzit planurile, a încercat să-l descurajeze diplomatic. Domnule Cristea, apreciez spiritul dumneavoastră antreprenorial, i-a spus primarul, dar, realistic vorbind, Câmpul Lung nu este destinația turistică pe care o vedeți în viziunea dumneavoastră. Avem câțiva turiști care vin pentru mănăstirea Negru Vodă și pentru drumeții în munți, dar un complex de asemenea amploare. Poate ar fi mai înțelept să investiți într-un proiect mai modest. Even, angajații săi din afacerea cu materiale de construcții, au început să își exprime îngrijorarea. Văzându-l pe patron cum cheltuie sume mari pe planuri arhitecturale și topografie pentru proiectul de pe deal, mulți dintre ei se întrebau dacă firma nu era în pericol. Am auzit că patronul vrea să construiască o chestie mare pe dealul de lângă casa lui. Discutau angajații între ei. Dar cine o să vină la Câmpul Lung să stea la hotel? Pare că își bagă toți banii în ceva care nu se va întoarce niciodată. Ion a petrecut luni întregi convingând băncile locale să îi acorde creditele necesare pentru început proiectului. La fiecare întâlnire, managerii de credite îl întrebau despre studiile de fezabilitate, despre analizele de piață, despre competiție din zonă. Răspunsurile lui Ion, bazate mai mult pe intuiție și pasiune decât pe date concrete, nu îi convinceau pe analiștii băncii. Domnule Cristea, îi spunea managerul de la BCR Câmpul Lung, înțelegem că aveți viziune și că doriți să faceți ceva frumos pentru comunitatea locală, dar din punct de vedere financiar trebuie să fim prudent. Un complex turistic de asemenea dimensiuni într-o zonă fără infrastructură turistică dezvoltată. Este foarte riscant. În ciuda tuturor îndoielilor și criticilor, Ion avea un ally neașteptat în persoana tatălui său, Gheorghe Cristea, un țăran în vârstă de 78 de ani care lucrase toată viața în agricultură și care had un profound respect pentru working hard și pentru visele mari. Băiatul meu are dreptate, spunea bătrânul Gheorghe, oricui era dispus să asculte. Zona aceasta este most beautiful din country românesc. Străinii vor veni să vadă munții noștri, să mănânce mâncarea noastră adevărată, să învețe cum trăiau strămoșii noștri. Ion nu face nebuni, face future pentru copiii și nepoții noștri. La sfârșitul anului 2019, Ion avea toate autorizațiile necesare și primul credit bancar aprobat. În ciuda scepticismului general și al criticism, decided să înceapă lucrările la fundația de piatră care urma să schimbe pentru totdeauna landscape din zona Câmpul Lung și să demonstrate că visele mari, când sunt followed cu pasiune și persistence, pot să become cel mai spectacular succes. Paragraful 2. Începutul construcției și primul obstacole. 100 cuvinte. În ianuarie 2020, chiar când România se pregătea să intre în era pandemiei care urma să schimbe lumea, Ion Cristea își începe cel mai ambițios proiect din viața sa. Prima zi de lucru pe șantier a fost una rece și însorită, cu temperaturi de -10 grade Celsius,
dar cu o energie și un entuziasm care au compensat frigul iernii argeșene. Echipa inițială era formată din 8 muncitori locali, majoritatea vechi cunoștințe ale lui Ion din industria construcțiilor. Șeful echipei, maestrul Petre Dumitrescu, un bărbat în vârstă de 55 de ani cu o experiență de peste 30 de ani în construcții de piatră, fusese inițial sceptic regarding planurile, dar acceptase să lucreze pentru că respecta profesionalismul și determinarea lui Ion. Când am văzut planurile pentru prima oară, povestește maestrul Petre, am crezut că domnul Cristea vrea să construim o citadelă medievală. Fundația era proiectată să aibă ziduri de 3 metri grosime în unele zone, să se întindă pe 8,00 de metri pătrați și să includă tuneluri subterane pentru instalații și depozitare. Era cea mai complexă structură pe care o văzusem vreodată în zona noastră. Primul challenge major a venit încă din primele săptămâni ale construcției. Săpăturile pentru fundația profundă au revelat că soilul din zonă avea o compoziție mult mai complexă decât indicase stadiul geological preliminar. La aproximativ 2 metri adâncime, echipa a întâlnit o stratum de clay compactă care făcea imposibil să continue cu equipmentul normal de excavare. Trebuia să aducem machinery special din Pitești pentru acest tip de excavare, explică Ion. Costul suplimentar era substanțial, aproximativ 50.000 de lei doar pentru primera lună. Mulți din muncitori au început să vadă asta ca un semn că proiectul era too complex și că ar trebui să abandon. Complicațiile nu s-au oprit aici. În martie 2020, când România a intrat în lockdown din cauza pandemiei COVID-19, lucrările la șantier au fost întrerupte complet pentru 2 luni. Ion și-a găsit proiectul suspendat exact când momentum începea să se construiască și când echipa începea să working effectively împreună. Lockdown-ul a fost devastating pentru moralul echipei, recunoaște Ion. Muncitorii au început să se îndoiască de entire project, especially când au văzut că industria turistică era completely destroyed de pandemie. Mulți îmi spuneau că este momentul perfect să abandon și să cut losses, dar perioada de interrupere forțată i-a oferit lui Ion timp să reevaluate și să improve planurile. A petrecut these 2 luni working intensiv cu arhitectul pentru optimizing design-ul și pentru finding modalități să reduce costurile fără să compromise visionul principal. Una dintre cele mai importante decisions luate în această perioadă a fost să change strategia pentru sourcing materialele. Instead să importezi totul de la providing comerciali, Ion a decided să open propriul său quarry pe un deal învecinat, where identificase depoziți importante de limestone de înaltă calitate. Am realizat că aveam acces la unele dintre cele mai beautiful și durable building materials direct pe propriety, explică Ion. Opening quarry-ul nostru own nu doar că reduce substantially costurile, dar guarantees că used only finest stone available în region. Quarry operations au început în Mai 2020, când restrictions s-au relaxat suficient to allow industrial activities. Ion a investment într-un equipment specialized pentru extracting și processing limestone, diamond wire cutting machines, mobile crushing units și specialized trucks pentru transport. Learning despre quarrying și stone processing a fost like să obțin second education, observes Ion. Am discovered că limestone din zona noastră has unique properties, este extremely durable, has beautiful natural colors ranging din cream la light gray și develops o magnificent patina over time. Restarting construction după lockdown în iunie 2020 a fost challenging în mult ways. Unii dintre muncitorii originali found other jobs și Ion trebuia să recrute și să train new team members. Plus că implementing safety protocols pentru COVID-19 added complexity și expense la daily operations. Dar cea mai significant difficulty era growing criticism din community. Cum proiectul became more visible și substanțial, vecinii și local citizens începeau să express more vocal opposition. Petitionul semnat de preco 70 de residents a fost prezent la primărie în iunie 2020, demanding să stop construction. Complainturile included concerns despre increased traffic, dust din quarry operations, noise from machinery
și fear că proiectul would change character complet al community, recounts Ion. Some people believed că was trying to transform Câmpulung într-o tourist destination artificial, care would drive away long-time residents. Most painful pentru Ion erau criticisms personal care appeared in local media și pe social networks. Articles in local newspapers suggested că was out of touch cu reality și că was wasting community resources pe vanity project care va fail inevitably. Reading that my life's dream era considered waste și public nuisance a fost heartbreaking, admits Ion. There are no nights, seriously considered abandoning entire project și cutting losses. Pressure was intense in toate directions. Support din unexpected sources a kept Ion motivated through this difficult period. Dr. Elena Munteanu, o tourism specialist din București care studied regional development, visited proiectul în august 2020 și was impressed cu Ion's vision și cu quality de construction work. Domnul Cristea has identified a significant opportunity in Romanian tourism, wrote Dr. Munteanu într-un blog post care gained substantial attention. Authentic cultural experiences combined cu high-quality accommodation și natural beauty představ exact ceea ce international travelers sunt seeking. Proiectul din Câmpulung could become model pentru sustainable tourism development în rural România. By end de 2020, despite setbacks și criticism, foundation work era advancing steadily. Massive stone walls erau beginning to take shape, quarry operations erau producing high-quality materials consistently, și Ion had refined detailed plans pentru next phases de construction. Looking back la primul year, reflects Ion, it era cel mai difficult period din entire project, but obstacles și criticism forced me to improve vision și to develop better strategies. Made foundation stronger, not just physically, dar conceptually as well. Paragraful 3. Evoluția proiectului și primele succese, 100 cuvinte. Pe măsură ce anul 2021 avansa, construcția fundației masive începea să capete o formă impresionantă, care atrăgea din ce în ce mai multă atenție atât din partea localnicilor, cât și din partea vizitatorilor ocasionali care treceau prin zonă. Zidurile de piatră naturală, construite cu precizie milimetrică și cu o atenție extraordinară la detalii, începeau să reveleze maestria și visionul care stătea în spatele acestui proiect ambițios. Ion had decided să change strategia de communication cu community, organizând monthly tours pentru local residents care were curious să vadă progress și să înțeleagă mai bine scopul proiectului. Prima such tour, held în martie 2021, attracted over 50 people din Câmpulung și surrounding areas. Când localnici au văzut actual quality de workmanship și attention la authenticity, povestește Ion, attitude-urile au begun să change dramatically. People realized că nu era vorba despre some artificial tourist attraction, dar despre sincere celebration de cultural heritage română. Maestrul Petre observase că Ion nu followed conventional construction practices, but instead researched traditional building methods used pentru medieval fortifications și religious buildings din Transylvania. Domnul Cristea studied fiecare detaliu în historical texts și visited dozens de castles și monasteries to understand cum bătrânii master craftsmen worked cu stone, explain el. Una dintre cele mai impressive features ale foundation era sophisticated drainage system hidden in walls. Instead, să rely pe modern synthetic materials, Ion had developed a network de carefully carved stone channels care directed water away din structure, folosind doar gravitația și natural flow patterns. Engineering aspect era extraordinary, observes Inghesoa, Maria Stoica, o civil engineer din Pitești care consulted pentru project, combining traditional construction methods cu modern structural analysis, created foundation care va dura centuries, while maintaining authentic appearance și natural materials throughout. Primera major public recognition came in Aprilie 2021, când Romanian Ministry of Tourism published o online feature despre emerging tourism destinations. Proiectul din Câmpulung a fost highlighted ca exemplu de innovative approach la cultural tourism, care combined heritage preservation cu economic development.
recognition from national level was turning point pentru local acceptance, notes Ion. Once people saw că government specialists considered project valuable pentru Romania's tourism development, opposition din community diminished significantly. Quarry operations au become unexpected attraction by themselves. High quality de limestone și uniqueness de natural colors attracted attention din construction industry throughout județul Argeș. Orders pentru building stone begun să come din Pitești, București și even international clients care discovered materials through online marketing. By middle de 2021, Quarry era generating substantial revenue independent din tourism project, reports financial advisor Nicolae Petrescu, care helped Ion manage economic aspects de operațion. High demand pentru authentic natural materials made Quarry profitable enough to support main construction și să reduce dependency pe external financing. Media attention creștea steadily as construction progressed. Photography și video content shared pe social media platforms began să attract attention din influencers și travel bloggers care were looking pentru unique Romanian destinations să feature în content. Este major media feature appeared in septembrie 2021, când National Geographic Romania published photo essay about project. Professional photographs showing massive stone walls rising din beautiful natural landscape attracted attention worldwide. She positioned project ca must-see destination pentru architecture și cultural heritage enthusiasts. National Geographic feature changed total pentru visibility, observes Ion. Overnight, began to receive inquiries din international travelers care wanted să visit înainte să complete construction, realized că should open pentru limited tours even before finishing everything. Based pe growing demand, Ion decided to accelerate construction de primera phase care includea basic accommodation facilities și traditional restaurant. Working cu local craftsmen care specialized in traditional building techniques, began să construct autentice Romanian-style buildings pe completed portions ale foundation. Philosophy era să create every detaliu authentically, explained master carpenter Gheorghe Marin, care supervised wooden construction work. Used traditional joinery methods, hand-carved decorative elements, și natural materials sourced locally. Modern conveniences erau hidden so că visitors experience authentic medieval atmosphere. Local suppliers began to recognize business opportunities created by project. Traditional food producers, craftsmen care made pottery și textiles, și suppliers de natural materials all began to develop relationships cu Ion pentru providing authentic products pentru future resort operations. Project stimulated întreaga local economy in unexpected ways, observes Mayor Vasile Ionescu, care had become supporter după initially being skeptical. Local businesses erau expanding to meet demand pentru quality traditional products și young people erau beginning să întoarcă în zona pentru learning traditional crafts. By end de 2021, foundation work era essentially complete și construction de superstructure era well underway. Impressive progress attracted visitors daily, many dintre care weren't just curious tourists, but potential investors și business partners care saw opportunities pentru collaboration. Success attracted success, notes Ion. As visibility grew și reputation pentru quality became established, begun to receive offers pentru partnerships din hospitality industry, cultural organizations, și even international development agencies interested in supporting cultural tourism. Most importantly, pentru Ion's long-term vision, collaboration opportunities begun to emerge cu universities și cultural institutions care wanted to use facility pentru educational programs vei Romanian history, traditional crafts și sustainable development. Partnership cu universities era key pentru ensuring că project served educational mission alongside tourism și economic goals, reflects Ion. Academic involvement guaranteed că would maintain authentic scholarly approach la cultural preservation while creating sustainable business model. Către sfârșitul anului 2021, Ion se afla într-o poziție complet diferită față de cea din care plecase. În loc să fie obiect de ridicule și criticism,
Proiectul era becoming showcase pentru innovative cultural tourism și exemplu de cum vision combined cu persistence poate create extraordinary results din seemingly impossible beginnings. Looking back la skepticism și criticism din 2019 și 2020, observes, Ion, realize că opposition actually forced me to improve every aspect of the project, because had to prove că vision was worth pursuing, ended up creating something much better than originally imagined. Paragraful 4. Primul oaspeți și validarea conceptului 1. 10 cuvinte. În primăvara anului 2022, deși proiectul era departe de a fi complet finalizat, Ion a luat decizia curajoasă de a deschide prima secțiune pentru oaspeți. Cu doar 6 camere amenajate în stilul tradițional românesc, un restaurant cu 20 de locuri și facilitățile de bază operaționale, cetatea de piatră, și-a primit primul oaspeți plătitori pe data de 15 mai 2022. Prima rezervare a venit printr-o platformă online de booking și era făcută de o familie germană, Wolfram și Ingrid Müller, pasionați de arhitectură medievală și turism cultural. Când au ajuns la proprietate și au văzut amploarea și autenticul construcției, reacția lor a fost de uimire completă. Niciodată în călătoriile noastre prin Europa nu am văzut un proiect turistic care să combine atât de perfect autenticitatea tradițională cu confortul modern, a scris Wolfram Müller într-o recenzie entuziastă pe TripAdvisor. Sistemul de încălzire radiantă integrat în podlele de piatră, mobilierul sculptat manual de meșteri locali și vederea spectaculoasă asupra Carpaților au făcut sejurul nostru absolut memorabil. Însă adevărata validare a conceptului a venit din feedback-ul guesturilor regarding experiențele culturale oferite. Ion implementase un program de activities care permitea vizitatorilor să participate la workshop-uri de mesteșuguri tradițional românești, pottery making cu ceramist local, textile weaving cu țesătoare din village-uri neighboring, cooking classes cu cheful care specializase în regional cuisine. Most valuable aspect pentru guests nu era luxul accommodationului, dar rather opportunity, să learning authentic Romanian traditions directly din master craftsmen, observed Maria Cristia, care become operations manager pentru resort. Visitors erau willing să plătească premium prices pentru genuine cultural experiences care nu pot găsi nowhere else. Succes cu primul oaspeți era immediate și overwhelming. By iunie 2022, all available rooms erau booked pentru restul summer season, cu waiting list care extended până în autumn. Word-of-mouth marketing prin social media și travel blogs generated demand care exceeded capacity significantly. Problem became managing demand rather than attracting customers, notes Ion. Realized că validation de concept era complete, dar needs expansion capacities pentru meeting market interese while maintaining quality standards. International attention creștea rapidly după primele positive reviews. Travel și lifestyle magazines din Germany, Austria și Netherlands published features despre unique Romanian destination, care offered authentic medieval experiences in spectacular natural setting. Cele mai impresionante reviews veneau din professionals din tourism industry care visited ca personal guests. Michael Thompson, tourism development consultant din United Kingdom care worked cu heritage sites throughout Europa, published detailed analysis care positioned resort printre most innovative cultural tourism projects din Eastern Europe. Romanian approach la cultural heritage tourism demonstrated prin cetatea de piatră sets new standard pentru authentic visitor experience, wrote Thompson, integration de traditional building techniques cu modern comfort, combined cu genuine cultural programming și spectacular natural environment, creates a destination care serves ca model pentru heritage-based tourism development. Academic recognition came in autumn 2022 când University of Tourism și Hospitality din București organized field trip pentru postgraduate students. Professor Dr. Ana Popescu, specialist în Sustainable Tourism Development, included resort în curriculum ca case study pentru innovative rural tourism.
What impressed students și faculty was comprehensive approach la authenticity, reports Dr. Popescu. Not just external appearance to buildings, but every aspect, food preparation methods, craft demonstrations, even daily routines to staff, reflected genuine commitment, lay preserving și sharing Romanian cultural traditions. Financial results confirmed că market demand era sustainable și growing. Despite limited capacity, revenue pentru 2022 exceeded ION's most optimistic projections by over 300%. More importantly, profit margins were excellent because authentic cultural programming commanded premium pricing to affluent cultural tourists. Success wasn't just financial, emphasizes ION. Guest feedback demonstrated că we're creating genuine value pentru visitors care sought authentic experiences rather than mass tourism. Impact pe local community era equally positive. Craftsmen și local suppliers erau sharing in economic success. Local economic impact became visible throughout Câmpul Lung și surrounding area. Traditional craft workshops care had been struggling to survive found new markets prin resort guests care purchased handmade pottery, textiles și wooden carvings ca souvenirs. Local food producers expanded operations to meet demand pentru authentic regional ingredients used in resort restaurant. Resort created market pentru traditional products care had been disappearing, observes master potter Elena Dumitrescu, care established workshops specifically to supply resort și să provide classes pentru guest. Suddenly, traditional skills care my family maintained pentru generations become valuable și profitable again. Staff development became priority pentru ensuring că growth could be managed while maintaining quality standards. ION established training programs pentru local young people in hospitality management, traditional crafts și cultural interpretation pentru tour guiding. Investment in people was equally important ca investment in buildings, notes ION. Staff needed to understand not just how to provide excellent service, but how to communicate authentic cultural knowledge la international guests cu diverse backgrounds și interests. By end de 2022, Resort was receiving inquiries pentru booking up până la 2 years in advance. Demand pentru private events, cultural organization conferences, academic seminars, corporate retreats, cu cultural focus, exceeded availability substantial. Success demonstrated că instincts about market demand pentru authentic cultural experiences erau correct, reflects ION. Criticism și skepticism despre viability erau misplaced. People worldwide sunt hungry pentru genuine connections cu cultural heritage, especially when presented in beautiful și comfortable environment. Most satisfying recognition pentru ION came din previous skeptics in local community care begun să acknowledge că vision had been vindicated by success. Local newspaper care had criticized project in 2020 published feature article in December 2022 titled Visionary Project Transforms Local Economy și Community Pride. Reading that former critics were acknowledging success și impact meant more than any international recognition, admits ION. Local acceptance și pride in achievement was essential pentru long-term success și pentru ensuring că project continued to benefit community care had supported it through difficult early periods. Paragraful 5. Expansiunea și dezvoltarea ulterioară. 107 cuvinte. Începutul anului 2023 a marcat o fază de expansiune agresivă pentru cetatea de Piatră, pe măsură ce succesul overwhelming al primei faze a demonstrat clar că conceptul era not doar viabil, dar era revolutionizing turismul cultural din regiunea Argeș. Ion se afla în fața unei choices importante: să maintain operațional la current scale și să enjoy profits stabili, sau să investment în expansion major care putea să consolideze position ca one dintre leading cultural destinations din România. Decision să expansion era easy după succes din 2022, explică ION. But challenge era să growth in ways care maintained authentic character și quality standards, care made noi successful in first place. Didn't want to become victim the own success prin allowing commercialization to compromise vision original.
Expansion plans erau ambitious, dar carefully structured. Phase 2 includea construction de additional 12 rooms în new wing care extended along fundația massive către south side de proprietatea. Each new room era designed to has unique character, cu different regional traditional styles representing various historical periods din Romanian architecture. Approach era to create not just additional capacity, but to enhance educational value prin representing broader spectrum de Romanian architectural heritage, explains architect Mihai Popescu, care had remained consultant throughout dezvoltarea proiectului. Each room became teaching tool about different aspects the Romanian cultural evolution. Quarry operations expanded significantly pentru supporting increased construction și pentru meeting growing demand din external customers, care discovered quality the materials prin resort's reputation. Ion decided to invest in advanced stone processing equipment, care allowed production de custom decorative elements for restoration projects throughout Transylvania. Quarry becomes significant revenue source independent din tourism operations, reports financial advisor Nicolae Petrescu. Orders pentru architectural elements din castles, monasteries și heritage buildings provided steady income care supported resort expansions în periods când tourism seasonal variația affected occupancy rates. Most significant addition in expansion era creation de Centrul pentru Traditional Crafts, o dedicated facility pentru preserving și teaching Romanian artisanal traditions. Building era construction entirely, using traditional methods și housed permanent workshops pentru pottery, textiles, woodworking, metalwork și other heritage crafts. Master craftsmen recruited pentru centru erau among finest practitioners in Romania, brought specially pentru establishing permanent studios where could both practice their crafts și teach techniques la visitors și local apprentices. Program attracted artisans din throughout Romania, care sought opportunities to showcase traditional skills in professional environment. Central become destination by itself, observes craft coordinator Elena Dumitrescu. Visitors came specifically to study traditional techniques, art schools organized field trips, și international collectors purchased unique pieces created by master artisans working in traditional methods. International partnerships began to develop as reputation pentru authenticity și quality attracted attention din cultural institutions throughout Europe. Partnership agreements were established Siu Castle Tourism Association din Germany, Traditional Crafts Council din Austria și Heritage Tourism Network din Netherlands. Partnerships provided marketing reach și credibility cu international tourism market, care valued authentic cultural experiences. Notes Marketing Director Cristina Radu, hired specifically to manage growing international interest. European partners recognized că offered something unique in cultural tourism landscape. Anchorite, academic collaboration expanded significantly when University of Architecture din Bucharest established permanent research station pentru studying traditional building techniques. Graduate students și faculty conducted ongoing research on stone carving, traditional masonry și sustainable construction methods using resort as living laboratory. Academic presence enhanced credibility și provided continuous source de fresh perspectives, observes Ion. Students brought energy și innovative ideas while benefiting din access la active traditional construction methods care erau rare to find elsewhere. Financial success continued to exceed projections dramatically. Annual revenue pentru 2023 reached over $2 million, cu profit margins de approximately 35%, exceptional pentru hospitality industry. More importantly, revenue streams were diversified between accommodation, dining, craft sales, quarry operations și educational programs. Diversification provided stability și reduced dependency pe any single revenue source, explains financial consultant Maria Ionescu. Even if tourism experienced seasonal fluctuations, other income streams maintained steady cash flow pentru supporting operations și debt service.
Local economic impact expanded throughout region as resort's success attracted other tourism investments. Several traditional craft workshops opened in Câmpulung to serve visitors who couldn't be accommodated by resort's own programs. Local food producers expanded to meet growing demand in restaurants și guest houses in area. Resort catalyzed broader tourism development that benefited entire community, reports Major Vasile Ionescu. Tax revenues increased, employment opportunities grew, și young people began to return in urban areas pentru taking advantage de new opportunities in heritage tourism. Environmental sustainability became priority as operations expanded. ION implemented renewable energy systems, water conservation programs, și waste reduction initiatives that aimed to minimize environmental impact while maintaining authentic traditional aesthetic. Sustainability era essential pentru long-term viability, emphasizes ION. Traditional building methods și natural materials were inherently sustainable, but needed to ensure that modern operations respected same environmental principles that guided historical construction practices. Recognition came in tourism industry's highest levels, când Romanian Ministry of Tourism designated resort ca model pentru cultural heritage tourism development. Designation came financial support pentru additional expansions și international marketing assistance pentru promoting Romania through exemplary cultural tourism projects. Government recognition validated our approach și provided resources to expansion international marketing efforts, notes ION. Official endorsement enhanced credibility, international tour operators și cultural tourism organizations. Celebrity visitors began to discover resort, attracting media attention care further elevated profile. Romanian cultural figures, international travel writers, și prominent business leaders toate included resort in their travel itineraries, generating publicity care reached massive audiences through media coverage. By end de 2023, Cetatea de Piatră had become not just successful business, but cultural landmark care attracted visitors, researchers, și cultural enthusiasts then throughout Europe. Waiting lists pentru accommodation extended over a year in advance, și demand pentru educational programs exceeded capacity by substantial margins. Looking back la skepticism și criticism din early phases, reflexion, realize that every challenge forced us to improve, to innovate in ways care made final result much stronger. Success exceeded even most optimistic expectations because foundation was built pe authentic passion, pentru cultural preservation combined cu uncompromising commitment la equality. Paragraful 6. Recunoașterea internațională și premiile. 1.00 cuvinte. În primul trimestru al anului 2024, succesul Cetății de Piatră a depășit granițele României și a atras atenția comunității internaționale de turism cultural. Prima recunoaștere majoră internațională a venit în februarie, când European Union's Cultural Tourism Initiative a selectat proiectul ca unul dintre cele mai inovatoare examples de preservare a patrimoniului cultural through Sustainable Tourism Development. Nominalizarea pentru EU Cultural Tourism Excellence Award era unexpected și overwhelming, recunoaște ION. Competition includea projects din throughout Europa cu budgets de zeci de milioane de euro și backing din major tourism organizations. Era honor extraordinary to be recognized at this level. Evaluation Committee pentru premiul EU, composed din leading cultural heritage și tourism specialists din across Europe, visited resort în martie 2024 pentru detailed assessment. 3-day evaluation includea examination de construction quality, assessment de educational programs, analysis de economic și environmental sustainability și interviews cu staff, guests și local community members. Evaluators erau impressed not just authentic construction techniques și beautiful facilities, reports Dr. Heinrich Wagner, membru al Evaluation Committee din Austria, but comprehensive approach, care integrated cultural preservation, economic development, environmental sustainability și community engagement într-un coherent system.
Announcement că resort had won EU Cultural Tourism Excellence Award came in Mai 2024 și attracted substantial international media attention. Award ceremony in Brussels was attended by Ion și Maria, representatives din EU's Cultural Tourism Program, și media din throughout Europe. Winning this award positioned Romania și specific cetatea de Piatră ca leader in innovative cultural tourism development, observes Cristina Radu, marketing director. Suddenly, we're receiving inquiries din tourism organizations worldwide care wanted to understand our methods to potentially replicate approaches in their own countries. National Geographic Traveler include a resort într-un special issue about authentic cultural destinations in Eastern Europe. Cu professional photography, she detailed article care reached millions de readers worldwide. Feature highlighted unique combination de traditional construction methods, authentic cultural programming, și spectacular natural setting. National Geographic coverage was game-changing pentru international visibility, notes Ion. Within weeks de publication, we're receiving booking inquiries din United States, Canada, Japan și Australia din travelers care saw feature și wanted to experience authentic Romanian culture. Travel Plus Leisure Magazine selected resort pentru inclusion in annual list of world's best new hotels. Recognition care attracted attention din luxury travel market și high-end tour operators care specialized in cultural destinations pentru affluent travelers. Recognition din hospitality industry's highest levels came când International Association of Boutique Hotels extended invitation pentru Ion să present resorts approach la heritage tourism la annual conference in Switzerland. Presentation attracted over 500 hospitality professionals și resulted in multiple collaboration opportunities. Speaking la industry leaders about our methods și results was significant honor, reflects Ion. Recognition din professionals care operate at highest levels the hospitality industry validated că our approach was not just locally successful, but had applications pentru heritage tourism development worldwide. Academic recognition continued când UNESCO's World Heritage Center included resort and case study published pentru international distribution. Study focused pe integration de traditional construction technique cu modern hospitality management și sustainable development practices. UNESCO recognition meant că methods we developed were considered worthy to study și replication pentru heritage preservation projects worldwide, notes Ion. Academic validation was especially meaningful because confirmed că approach was based on sound principles pentru cultural preservation. Most prestigious recognition came in September 2024, când World Travel Awards named Ion Cristea Cultural Tourism Pioneer of the Year. Individual award care recognized exceptional innovation și leadership in cultural heritage tourism development. Award ceremony in London attracted international tourism industry leadership și extensive media coverage. Personal recognition was humbling și unexpected, admits Ion. But assessed award recognized not just my work, but entire team și community care supported project din early phases through international success. Financial impact the international recognition was substantial. Bookings pentru 2025 were complete by September 2024, cu waiting list extending până în 2027. Premium pricing was fully accepted by international market. CU average nightly rates increasing by over 40%, while maintaining 100% occupancy during peak seasons. International recognition allowed us to position resort and top-tier cultural destinations worldwide, explains financial consultant Maria Ionescu. Revenue growth enabled continuing investment and expansion și quality improvements while maintaining exceptional profit margins. Documentary production companies begun to approach Ion pentru creating films about resorts, development și success. BBC's Cultural Programming Department commissioned hour-long documentary about remarkable Romanian entrepreneur care transformed local community through authentic cultural tourism. Media attention was flattering but also challenging, observes Ion.
Importanță balance publicity benefits cu need să maintain authentic character care made resort successful. Too much commercialization could damage precisely what attracted international recognition. Speaking engagements pentru tourism industry conferences increased substantially as other destinations sought learning from resort success. Ion presented la conferences in Germany, Netherlands, Czech Republic și Poland despre methods pentru developing authentic cultural tourism. Sharing knowledge și experience cu other heritage tourism developers was satisfying way to give back to industry care supported our success, notes Ion. Also provided opportunities to learning from other successful projects și to continue improving our own operations. International investment opportunities emerged as various development organizations offered financing pentru expanding model in other Romanian regions. European Bank pentru Reconstruction și Development expressed interest in supporting similar projects throughout Carpathian region. Investment offers were tempting, but important to maintain focus pe current success rather than overextending into markets care might not support same model, reflects Ion. Growth should be sustainable și authentic, not driven purely by availability de capital. By end of 2024, cetatea de piatră had become internationally recognized symbol of successful cultural heritage preservation through tourism. Recognition validated Ion's original vision și demonstrated că authentic passion pentru cultural traditions combined cu uncompromising commitment la quality could create world-class results even in modest beginnings in rural Romania. Most satisfying aspect the international recognition, concludes Ion, is seeing a success inspired other heritage preservation projects și contributed to changing perceptions about Romania's potential pentru cultural tourism development. Individual success became part the larger movement către recognizing Romanian cultural heritage as world-class tourism destination. Paragraful 7. Impactul asupra comunității locale. 1. 0 cuvinte. Spre sfârșitul anului 2024, transformarea pe care succesul cetății de piatră o adusese comunității din Câmpul Lung și în zonele învecinite era vizibilă în fiecare aspect al vieții locale. Ceea ce începuse ca un proiect individual vizionar, devenise catalizatorul unei revitalizări economice și culturale care schimbase fundamental caracterul întregii regiuni. Primul și cel mai evident indicator al transformării era numărul locurilor de muncă create direct și indirect de resort. Peste 150 de persoane erau acum angajate full-time înspre sfârșitul anului 2024. Transformarea pe care succesul cetății de piatră o adusese comunității din Câmpul Lung și în zonele învecinate era vizibilă în fiecare aspect al vieții locale. Ceea ce începuse ca un proiect individual vizionar devenise catalizatorul unei revitalizări economice și culturale, care schimbase fundamental caracterul întregii regiuni. Primul și cel mai evident indicator al transformării era numărul locurilor de muncă create direct și indirect de resort. Peste 150 de persoane erau acum angajate full-time în diverse activități legate de complexul turistic. Personal hotelier, bucătari specializați în gastronomie tradițională, ghizi culturali, meșteri artizani, operatori în carieră și specialiști în marketing și management. Transformarea economică a fost dramatică și imediată, observă primarul Vasile Ionescu. În 2019, tinerii plecau din Câmpul Lung în căutarea oportunităților în București sau în străinătate. Acum, mulți se întorc acasă pentru că găsesc aici cariere bine plătite și satisfăcătoare din punct de vedere profesional. Maria Popescu, o tânără în vârstă de 28 de ani, care lucrase 3 ani în Germania ca inginer, s-a întors în Câmpul Lung în 2023 pentru a deveni manager de operațiuni la resort. Nu m-am gândit niciodată că voi putea să am o carieră satisfăcătoare în orașul natal, mărturisește ea. Dar proiectul domnului Cristea a creat oportunități care nu existau înainte și care sunt competitive cu orice găseam în marile orașe. Impactul asupra meșteșugurilor tradiționale a fost poate cel mai profund și cel mai durablu aspect al transformării.
Meșteri care practicaseră pentru decenii arte precum olăritul, țesătoria și sculptura în lemn, văzând tradițiile familiale în declin, și-au găsit brusc aptitudinile extrem de căutate și bine remunerate. Gheorghe Dumitrescu, olarul satului, care în 2019 vindea poate 10 bucăți pe lună la piața locală, acum produce peste 200 de obiecte lunar, toate vândute la prețuri premium turiștilor care caută autenticitate. Nepoții mei învață acum meseria, spune el cu mândrie. Înainte credeam că arta se va muri cu mine. Centrul pentru meșteșuguri tradiționale a devenit un veritabil magnet pentru tinerii care vor să învețe abilități ancestrale. Elena Marin, în vârstă de 22 de ani, și-a părăsit studiile de informatică din București pentru a învăța țesătoria tradițională de la meștera Maria Stoica. Am realizat că există aici o oportunitate să învăț ceva care nu poate fi înlocuit de computere și să fac parte dintr-o tradiție care durează de secole. Agricultura locală a cunoscut o renaștere neașteptată datorită cererii crescute pentru ingrediente organice și tradiționale necesare restaurantului complexului. Fermieri care înainte se luptau să vândă produsele la prețuri decente acum au contracte garantate pentru furnituri de legume, fructe, carne și produse lactate. Restaurantul folosește exclusiv produse locale și tradiționale, explică cheful Mihai Rădulescu, specializat în bucătăria românească ancestrală. Colaborez direct cu 20 de fermieri din zonă care produc după metode tradiționale. Ei au acum un venit stabil și predictabil, iar noi avem garantată calitatea și autenticitatea ingredientelor. Transformarea nu s-a limitat doar la aspectele economice. Mândria și identitatea culturală a comunității s-au îndrănit dramatic. Câmpul Lung, care înainte era considerat un orășel provincial fără atracții deosebite, este acum recunoscut internațional ca destinație culturală de elită. Copiii noștri cresc acum cu sentimentul că trăiesc într-un loc special și valoros, observă Ana Gheorghe, profesoară la școala locală. În loc să se rușineze de tradițiile locale, ei sunt mândri și vor să învețe despre patrimoniul cultural al zonei. Am introdus în curiculumul școlar cursuri despre meșteșugurile locale și istoria regiunii. Educația s-a îmbunătățit considerabil prin parteneriatele dezvoltate între resort și instituțiile educaționale locale. Universitatea din București organizează stagii practice pentru studenții la arhitectură și turism, oferind tinerilor locali acces la educație superioară direct în comunitatea lor. Infrastructura publică a beneficiat semnificativ de prosperitatea adusă de turism. Primăria a putut să investească în modernizarea drumurilor, îmbunătățirea sistemului de canalizare și crearea parcurilor publice, toate finanțate din veniturile suplimentare aduse de taxele și impozitele generate de activitatea intensificată. Veniturile din turism au permis investiții în infrastructură care, altfel, ar fi fost imposibile pentru o comunitate de mărimea noastră, explică primarul. Am modernizat iluminatul public, am asfaltat toate drumurile principale și am creat primul parc public modern din istoria orașului. Aspectele culturale ale transformării sunt la fel de importante ca cele economice. Festivalul anual de meșteșuguri tradiționale, instituit în 2023, atrage acum peste 10.000 de vizitatori și a devenit unul dintre cele mai importante evenimente culturale din județul Argeș. Festivalul a revitalizat interesul pentru cultura tradițională nu doar local, ci în toată regiunea, observă organizatoarea Elena Dumitrescu. Maestrii din toată țara vin să participe, iar tinerii din comunitate au șansa să învețe de la cei mai buni artizani din România. Provocările acestei transformări rapide au fost, totuși, considerabile. Creșterea prețurilor pentru terenuri și proprietăți a făcut dificilă pentru unii localnici să își mențină locuințele, în timp ce fluxul intens de turiști a pus presiune pe infrastructura existentă. Am avut grijă să implementez politici care să protejeze comunitatea locală, explică Ion. Rezervăm anumite evenimente și facilități exclusiv pentru localnici, oferim reduceri semnificative pentru rezidenți și ne asigurăm că beneficiile economice sunt distribuite echitabil în comunitate. Sustenabilitatea pe termen lung a dezvoltării este asigurată prin Fundația Patrimoniu Viu, înființată de Ion în 2024.
care investește 15% din profiturile resortului în proiecte comunitare, burse pentru tinerii locali, susținerea meșterilor vârstnici și conservarea tradițiilor culturale. Succesul nu înseamnă nimic dacă nu este sustenabil și dacă nu beneficiază întreaga comunitate, reflectează Ion. Obiectivul nostru este să construim prosperitate care să dureze pentru generațiile viitoare și care să păstreze caracterul autentic al comunității. La sfârșitul anului 2024, Câmpul Lung era transformat dintr-un oraș în declin economic într-un model de dezvoltare rurală sustenabilă. Transformarea demonstrase că viziunea autentică, executată cu pasiune și dedicare, poate aduce beneficii care depășesc cu mult succesul individual, creând prosperitate și mândrie pentru întreaga comunitate. Paragraful 8. Provocările succesului și gestionarea creșterii, Tăsanatul C. 00 cuvinte. Odată cu succesul internațional spectaculos și cu recunoașterea globală, Ion Cristea s-a confruntat cu o categorie complet nouă de provocări pe care nu le anticipase în momentul când și-a imaginat pentru prima dată proiectul. Gestionarea unei afaceri, care a crescut de la 0 la peste 1, 5 milioane de euro venit anual în doar 5 ani, menținerea autenticității în fața presiunilor comerciale și echilibrarea cererii overwhelmătoare cu sustenabilitatea pe termen lung au devenit challenges cotidiene complexe. Ironia succesului este că te pune în fața problemelor pe care nu le-ai avut niciodată înainte și pentru care nu există niciun manual. Observă Ion cu un zâmbet obosit. În 2019 îmi bătea capul cum să conving pe cineva să creadă în viziunea mea. În 2024 îmi bat capul cum să gestionez cererea care depășește cu 400% capacitatea noastră. Prima provocare majoră a fost gestionarea listelor de așteptare pentru rezervări care se extindeau acum până în 2027. Cu doar 12 camere disponibile și o politică strictă de a nu compromite experiența autentică prin suprapopulare, resortul refuza lunar sute de cereri de rezervare, menii dintre ele de la celebrități, oameni de afaceri influenți și oficiali guvernamentali. Pressure să expand capacity era enormous, recunoaște Maria Cristea, Operations Manager. Offeruri pentru financing de zeci de milioane de euro veneau săptămânal din investment firms care wanted să develop massive hotel complexes pe proprietățile neighboring. But Ion era inflexibil, nu expansion care să compromise authentic character. Cea de-a doua challenge major era menținerea calității staffului pe măsură ce operations se expandau rapid. Recruiting și training de personal calificat pentru hospitality standards la international level, în timp ce maintained commitment la authentic cultural programming, required completely new approaches la human resource management. Training programul nostru devenit complex ca university curriculum, explică training coordinator Elena Radu. New staff trebuiau să learning not just standard hospitality procedures, but also detailed knowledge despre traditional Romanian culture, crafts, history și authentic cooking techniques. Training period increased la 6 months pentru full certification. Financial management became exponentially complicated, CA revenue și profit margins grew dramatic. Ion recruited financial specialist Maria Ionescu din București pentru managing complex issues including international tax obligations, currency fluctuation management, Ela sophisticated investment strategies pentru ensuring long-term financial stability. Success brought significant financial complications, observes Ionescu. International bookings meant dealing multiple currencies, VAT obligations in different countries, și complex international banking requirements. Plus că profit levels required sophisticated investment strategies pentru tax optimization și growth funding. Marketing și publicity management became full-time challenge, requiring dedicated specialists. International media attention era constant și overwhelming, cu dozens de interview requests, documentary proposals și feature article opportunities arriving weekly. Ion hired Cristina Radu cu extensive experience in international tourism marketing. Managing media attention was like managing flood, observes Radu. Every publication wanted exclusive access.
Each documentary producer claimed their project was most important, și constant publicity requests threatened to disrupt daily operations. Required careful balance între visibility benefits și operational protection. Quality control became increasingly complex ca expanded operations cu multiple revenue streams: accommodation, dining, retail craft sales, educational programs, quarry operations, consulting services pentru other heritage tourism projects, ensuring consistency across all services, while maintaining authentic standards, required comprehensive quality management systems. Quality control systems was necessary pentru maintaining reputation, dar challenging pentru implementing, because traditional authentic approaches don't always fit modern quality management protocols. Notes quality manager Mihai Popescu found ways to integrate both approaches without compromising either. Environmental impact management became critical as tourism volume increased substantially. ION implemented comprehensive environmental monitoring și sustainability programs pentru ensuring că increased activity didn't damage natural environment. Care was essential element the resort's appeal. Environmental responsibility was moral obligation și business necessity, emphasizes ION. Visitors came pentru natural beauty și authentic rural experience. Environmental degradation would destroy exactly what attracted them. Invested heavily in renewable energy, waste management, conservation programs, community relationship management required increasing attention as tourism impacts grew. While economic benefits were substantial, increased traffic, noise, seasonal population fluctuations created tensions. Care needed careful management pentru maintaining local support. Community relations required constant attention. Notes community liaison coordinator Ana Stoica. Monthly meetings, local residents, regular surveys about concerns, continuous adjustments, la opération pentru minimizing negative impacts, success-dependent maintaining local community support. Legal regulatory compliance became complex as international operations expanded. Tourism regulations, employment law for international staff, intellectual property protection pentru unique methodologies, international business regulations required specialized legal support. Legal requirements grew exponentially. International success. Reports legal advisor Nicolae Petrescu. Required permanent legal counsel pentru managing contracts, employment issues, intellectual property protection, international business compliance. Costs were significant but necessary pentru protecting operations. Strategic planning became essential for managing growth opportunities while maintaining authentic character. Multiple expansion opportunities, partnership proposals, franchise requests required careful evaluation against core principles. Care made resort successful. Every opportunity looked attractive financially. It reflects ION, but had to evaluate each against potential pentru compromising authentic experience. Care was foundation pentru success. Turned down hundreds of millions in potential revenue pentru maintaining integrity division original. Personal stress management became significant issue for ION yak individual entrepreneur bearing ultimate responsibility. For success. Care attracted international attention. Fame success brought personal pressures, including constant travel, speaking engagements. Public scrutiny. Care required significant adjustments. La personal lifestyle. Personal price to success was higher than anticipated, admits ION. Privacy disappeared, personal time became limited. Pressure pentru maintaining success was constant. Required learning completely new skills for managing public profile. International responsibilities. Despite complicated challenges, strategic approach la managing growth maintained essential authentic character while capturing benefits. International recognition. Careful balance entre expansion preservation resulted in sustainable model. Care continued serving example for heritage tourism development worldwide. Looking back, concludes ION, challenges to managing success were more complex than challenges to achieving success.
But dealing these complications taught valuable lessons about sustainable development, authentic business growth care benefits all stakeholders long term. Paragraful 9. Lecțiile învățate și filozofia succesului. 1. Iena dirăzore cuvinte. La 6 ani de la începutul proiectului, care părea cel mai costisitor răsai din sat, Ion Cristea se afla într-o poziție unică pentru a reflecta asupra lecțiilor profunde pe care această călătorie extraordinară îi le oferise. Transformarea de la un antreprenor local respectabil într-un pionier internațional al turismului cultural îi adusese nu doar succes financiar, ci o înțelegere profundă despre natura visionului, despre puterea perseverenței și despre importanța autenticității într-o lume din ce în ce mai homogenizată. Cea mai importantă lecție pe care am învățat-o, reflectează Ion în biblioteca personală amenajată în turnul cea mai înalt al complexului, este că succesul adevărat nu vine din imitarea a ceea ce funcționează pentru alții, ci din găsirea și dezvoltarea a ceea ce este autentic unic în tine și în comunitatea ta. Prima lecție fundamentală a fost despre nature of vision și despre difference between fantasy și authentic vision. Mulți oameni mi-au spus că eram visător și că planurile mele erau irealiste, observă Ion. Dar diferența între un vis și o viziune autentică este că viziunea vine însoțită de clarity complete despre steps necesare pentru realizare și de willingness să do work-ul dur necesar. Ion a învățat că true vision nu este despre creating something completely new, but about recognizing existing value care alții nu văd, și about developing acest value într-un way care serves broader community. Frumusețea naturală din zona noastră exista already, tradițiile culturale erau already part de heritage local și craftsmanship skills erau already present în community. Visionul era about connecting aceste elements într-un way care created value pentru visitors while preserving și celebrating authentic character. Cea de-a doua lecție importantă a fost despre relationship între criticism și innovation. Criticism isn't always signal că you're wrong, observă Ion. Sometimes criticism means că you're doing something care challenges conventional thinking și că makes people uncomfortable cu change. Learning să distinguish între valid criticism, care can improve your work, și resistance la change care comes din fear or lack the understanding. Ion discovered că most productive approach la criticism era să listen carefully pentru valid concerns, dar să maintain confidence în core vision. Criticism from community about traffic și noise led to important improvements in our operations. But criticism că nobody will come or că project is too ambitious was based pe limited thinking care nu reflected actual market demand pentru authentic experiences. Lecția despre importance de timing a fost equally valuable. Success came partly because started project când global tourism era beginning to shift in mass tourism towards authentic cultural experiences, notes Ion. Same project started 10 years earlier might not have found such receptive market. Timing matters, but you can't wait pentru perfect timing. Must recognize favorable trends, și act cu courage. Financial management philosophy evolved dramatically through experience. Initially thought success meant maximizing revenue, reflects Ion. Learned that sustainable success means optimizing value creation pentru all stakeholders, guests, staff, community, și environment, not just maximizing profit pentru owners. This philosophy led la profit-sharing programs cu staff, community investment initiatives, și environmental conservation efforts, care reduced short-term profits but enhanced long-term sustainability. Discovered că giving back la community și investing in sustainability actually enhanced business success because attracted customers care valued responsible business practices. Leadership lessons were equally profound. Leading successful project care affects hundreds of people required learning skills that weren't necessary and was just managing construction business, observes Ion. Had to develop abilities in international relations, media management, community diplomacy, și cultural preservation, completely different skills din business management. Ion discovered that authentic leadership in cultural heritage projects
required becoming student to culture și history as much as business leader, could not credibly lead authentic cultural tourism business without deep understanding despre Romanian heritage și traditions. Spent thousands de hours studying history, learning traditional crafts, și understanding connection între past și present. Philosophy about change și tradition evolved through practice. Initially, thought preservation meant keeping everything exactly as was in past, reflects Ion. Learned că real preservation means maintaining essential spirit și values, while adapting methods și applications la contemporary needs și opportunities. This understanding led la approach care combined traditional building techniques cu modern comfort systems, authentic cultural programming cu contemporary hospitality standards și historical preservation cu innovative business models. Authenticity doesn't mean refusing all change, means ensuring that change serves authentic values rather than compromising them. Personal growth lessons were perhaps most profound. Success brought responsibilities that required becoming a completely different person than was in 2019, admits Ion. Had să develop confidence pentru speaking la international audiences, patience pentru dealing cu complex bureaucratic processes și wisdom pentru making decisions care affect many people's livelihoods. Ion learned that personal authenticity was just as important as cultural authenticity pentru project success. Could not create authentic cultural experience if wasn't authentic in my own motivations și values. Visitors could sense immediately whether leadership was genuine in commitment la cultural preservation or just using culture ca marketing strategy. Philosophy about competition și uniqueness became central la continuing success. Never tried to compete directly cu other tourism destinations, it notes Ion. Focused entirely pe developing ceva care was so uniquely authentic that couldn't be replicated through imitation. Real sustainable competitive advantage comes din doing something that nobody else can do exactly the same way. Final most important lesson was despre relationship entre individual success și community benefit. Realize that individual success care doesn't benefit broader community is ultimately unsatisfying și unsustainable, concludes Ion. Most rewarding aspect of success este seeing how created opportunities pentru hundreds de people to build better lives while celebrating și preserving their cultural heritage. Success nu este about becoming famous or making large profits, reflects Ion in conclusion. Success is about creating value care lasts beyond your own lifetime. Și care makes world little bit better place pentru future generations. When achieve această kind of success, profit și recognition follow naturally as byproducts de meaningful contribution. Paragraful 10. Viziunea pentru viitor și moștenirea durabilă. 1. 00 cuvinte. Stând pe terasa cea mai înaltă a complexului său în dimineața unei zile senine de decembrie 2024, Ion Cristea privește în jur la realizarea care i-a depășit cele mai îndrăznețe vise și contemplă next chapter din această poveste extraordinară. La 54 de ani, cu cetatea de piatră firmly established ca unul dintre leading cultural destinations din Europa, Ion nu se gândește la retirement sau la slowing down, ci la how să expanding impactul și să creating lasting legacy, care va continue să benefit generațiile viitoare. Ceea ce am construction here este doar beginning, spune Ion cu conviction, care hasn't diminished după ani de challenges și successes. Real vision este să create model pentru sustainable cultural heritage preservation, care poate fi adapted și replicated în communities din toată România și beyond. Once a transforms success isolated într-un movement care preserves și celebrates cultural authenticity throughout Eastern Europe. First component pentru această expanded vision este Academia Patrimoniului Cultural Românesc, o instituție educațională care va fi officially opened în 2025 pe vașcivei proprietății. Academy va offer comprehensive programs pentru traditional crafts, heritage tourism management, sustainable development și cultural preservation, attracting students din România și international markets.
Academy va training next generation, the cultural heritage specialists, care will carry forward mission the authentic preservation, explains Academic Director Dr. Elena Popescu, recruited din University of Tourism din Bucharest. Programs will combine theoretical knowledge with practical hands-on training in actual working heritage site. Academic curriculum will include traditional building techniques, artisanal crafts, sustainable tourism management, cultural interpretation pentru international audiences și entrepreneurship pentru heritage-based businesses. Graduates will receive internationally recognized certifications care will qualify them pentru leadership roles in cultural tourism projects worldwide. Second major component este rețeaua comunităților patrimoniale, o partnership network care va connect rural communities throughout Romania care have unique cultural heritage but lack resources pentru development. ION va provide consulting, training și limited financial support pentru helping communities develop sustainable heritage tourism. Plan este să identify 50 rural communities cu authentic cultural traditions și să help them develop heritage tourism projects care benefit local economies while preserving traditional ways to life, explains ION. Each community will maintain unique character și autonomy, but will benefit din shared marketing, training programs și quality standards. Network va include communities specialized in different aspects of Romanian heritage, traditional pottery centers, textile-producing regions, areas cu unique architectural heritage, centers pentru traditional music și dance, și regions cu distinctive culinary traditions. Each community va develop according to own strengths while contributing la broader cultural tourism ecosystem. Third component este international expansion prin Cultural Heritage Investment Fund, care va support similar heritage preservation projects in other Eastern European countries. Fund va provide capital și expertise pentru communities in Poland, Czech Republic, Hungary și Bulgaria care want to develop authentic cultural tourism. Eastern Europe has incredibly rich cultural heritage care est endangered by modernization și globalization, observes ION. By sharing methods și resources, can help preserve traditional cultures throughout region while creating economic opportunities pentru local communities. Investment Fund va focus pe projects care meet strict criteria pentru authenticity, community benefit, environmental sustainability și cultural preservation. Each project va receive mentorship din experienced heritage tourism professionals și access la marketing networks, developed prin rețeaua comunităților patrimoniale. Environmental legacy projects constitute fourth major component the expanded vision. ION plans să establish Centrul pentru Construcție Sustenabilă, care va research și promoveze traditional building techniques ca alternatives la modern construction methods care have high environmental impact. Traditional building techniques care we use here are inherently sustainable. Use local materials, require minimal energy pentru production, și create structures care last centuries, notes ION. Research Center VA document și promote these techniques pentru contemporary applications. Center va develop modern applications pentru traditional techniques, create training programs pentru architects și builders, și advocate pentru policy changes care encourage sustainable construction practices. Research will be published internationally și shared cu sustainable development organizations worldwide. Personal legacy planning includes gradual transition, the leadership responsibilities la next generation. ION's children, Maria și Alexandru, are being prepared to take over different aspects of the operations, iar experienced professional management team va ensure continuity de vision și standards. Important că legacy continues beyond my personal involvement, emphasizes ION. Children understand values și vision care drive success. Și professional team ensures că operations maintain quality și authenticity indifferent de who provides daily leadership. Charitable foundation activities va expand significantly cu establishment de Fundația Patrimoniul Viu, care va support cultural preservation projects throughout Romania.
Foundation va provide grants pentru traditional craftsmen, preservation de historical buildings, documentation de disappearing cultural practices și education programs pentru young people. Wealth created prin success should return like community care made success possible, reflects ION. Foundation ensures că benefits extend far beyond immediate business success și contribute la broader cultural preservation mission. Technology integration plans include development of virtual reality experiences, care will allow people worldwide to explore Romanian cultural heritage digital, virtual reality tours, interactive educational programs, și online craft workshops va extend our educational mission la global audience, explains Technology Director Mihai Radu. Digital programs va complement rather than replace physical tourism, providing accessible introduction la Romanian culture pentru people care cannot travel to Romania și creating deeper engagement pentru those planning visits. Long-term economic sustainability plans include diversification beyond tourism, prin expanded quarry operations, traditional building materials production și specialized consulting services pentru heritage projects worldwide. Diversification ensures că foundation remains strong even if tourism markets fluctuate, observes financial advisor Maria Ionescu. Looking toward future, and concludes ION in reflection sobre next chapters, success de cetatea de piatră was never about building one successful business, was about demonstrating că authentic cultural heritage can be preserved profitably și sustainably in modern world. Next phase este despre scaling up această demonstration să benefit thousands de communities și millions de people who value authentic cultural experiences. Vision pentru 2030 este să ții rețeaua comunităților patrimoniale serving as backbone pentru authentic heritage tourism throughout Eastern Europe, cu hundreds of communities thriving economically while preserving traditional ways to life. When achieved this vision, we'll have created legacy care lasts centuries și benefits generations după generations. Așteptând private helicopter care îl va duce la next speaking engagement în Viena, ION looks out asupra achievementului său și see not end the story, but beginning the much larger adventure care, va transform cultural heritage preservation din niche interest într-un powerful force pentru sustainable development și community empowerment throughout Europe și beyond.